Salutar, tot să mai sper la nou episod. Iată asta, să facem un chat. Mâine văd că primim un Legendary Free Chest. Un Legendary Chest Free. Și dacă e adevărat, asta o să aflăm. Zic că nu cred că toți. Și nu cred că o să prinde asta. Eu zic că o să primim nimica. Dar cine știe? Poate primim ceva. Dar eu așa zic. Hai nu primim. Hai un super medical măcar. Dar măcar un super medical dacă nu legendary. Ai văzut? Bă, uitați cât de slab. Bă, ai pierdut, oricum. Mâine află dacă primim un legendary chest sau nu. Deci. Mâine când mă trezesc o să fac un video special cu asta. Dar până atunci, toate mai bine, bye bye!